din casa ta. A plecat și binecuvântarea ta. Bagă-te, frate, neîncetat, fă ca David al tău, dar să vină binecuvântare în casa ta. Dacă chivotul-i plecat din casa ta, a plecat și binecuvântarea ta. Bagă-te, frate, neîncetat, fă ca David al tău, dar să vină binecuvântare în casa ta. Binecuvântarea o dă Dumnezeu acelor ce se încred în El din toată inima. Încrede-te în Domnul și nu descuraja, Domnul Iisus e de partea ta. Binecuvântarea o dă Dumnezeu acelor ce se încred în El din toată inima. Încrede-te în Domnul și nu descuraja, Domnul Iisus e de partea ta. Domnul i-a purtat de grijă lui Ilie când era fugare în peșteră în pustie. Oare ție n-ar putea ca să-ți dea Domnul pâinea? Încrede-te în Dumnezeu, nu renunța. Domnul i-a purtat de grijă lui Ilie când era fugare în peșteră în pustie. Oare ție n-ar putea ca să-ți dea Domnul pâinea? Încrede-te în Dumnezeu, nu renunța. Binecuvântare o dă Dumnezeu acelor ce se încred în El din toată inima. Încrede-te în Domnul și nu descuraja, Domnul Iisus e de partea ta. Binecuvântarea o dă Dumnezeu acelor ce se încred în El din toată inima. Încrede-te în Domnul și nu descuraja, Domnul Iisus e de partea ta. Domnul pe Avram l-a binecuvântat, s-a încrezut în Dumnezeu cu adevărat. Dacă vrei să fii plăcut înaintea celui sfânt, caută-L de azi pe Domnul prin cuvânt. Domnul pe Avram l-a binecuvântat, s-a încrezut în Dumnezeu cu adevărat. Dacă vrei să fii plăcut înaintea celui sfânt, caută-L de azi pe Domnul prin cuvânt. Binecuvântarea o dă Dumnezeu acelor ce se încred în El din toată inima. Încrede-te în Domnul și nu descuraja, Domnul Iisus e de partea ta. Binecuvântarea o dă Dumnezeu acelor ce se încred în El din toată inima. Încrede-te în Domnul și nu descuraja.